Povestire din Everghinostii despre fratele ce singur își cerea judecata. Doi frați trupești s-au lepădat de lume. Dintre ei, unul ce ședea în muntele Eleonului, înfocându-se la inimă într-o zi de mare umilință, s-a pogorât în sfânta cetate. Și mergând la dregător, i-a mărturisit lui păcatele sale, zicându-i: pedepsește-mă după lege. Iar dregătorul, minunându-se, a zis fratelui: cu adevărat, omule, pentru că tu singur ai mărturisit, eu nu îndrăznesc a te judeca pe tine mai înainte de judecata lui Dumnezeu, că poate te-a și iertat. Deci, ducându-se fratele, și-a pus fiare la picioare și la grumaj și s-a încuiat pe sine în chilie. Iar când venea vreodată cineva și îl întreba zicând: cine ți-a pus ție, părinte, acest fel de fiare grele? El răspundea: dregătorul. Deci, mai înainte de sfârșitul său cu o zi, un înger, stând înaintea lui, i-au căzut îndată fiarele de la dânsul. Și a doua zi, venind cel ce slujea lui și întrebându-l: cine a dezlegat fiarele de pe dânsul? A răspuns: fratele, cel ce a dezlegat păcatele mele, că s-a arătat mie ieri zicând: iată, pentru răbdarea ta s-au dezlegat toate păcatele tale. Și s-a atins cu degetul lui de fiare și îndată au căzut de la mine. Și acestea zicând, fratele a adormit numai decât. Dumnezeului nostru slavă!